teologice și care au legătură cu viața veșnică, poate că nu ne dăm seama, dar învierea lui Hristos impactează inclusiv modul în care noi ne trăim viețile astăzi. Așa. Pentru că, dacă ați observat, scopurile pe care le avem, eforturile pe care le facem, alegerile pe care le facem, lucrurile la care renunțăm în viața aceasta sunt foarte legate de învierea lui Hristos. Nu? Pentru că zice și Scriptura, învierea lui Hristos este de fapt o garanție că și noi vom învia. De aceea noi, modul în care ne trăim viețile, noi le trăim având această speranță a învierii. Având această speranță că nu totul se rezumă la viața de aici. Și ne trăim și facem alegeri în consecință. De aceea, Hristos a înviat și, așa cum zice Pavel, dacă Hristos n-a înviat, astea sunt consecințele, dar, zice apoi, Hristos a înviat, amin, și avem această certitudine și dovezi, până la urmă, inclusiv pentru cei mai sceptici, că Hristos este viu. Așa că și în această dimineață, așa cum ziceam de altfel și duminicile trecute, faptul că noi ne întâlnim duminica este sau de ce ne întâlnim noi duminica? Ziua învierii. Că e ziua Domnului, ziua în care a înviat Domnul. Prima zi. Amin? Deci ori de câte ori ne întâlnim, poate fără să ne dăm seama, noi celebrăm învierea Domnului. Bun, haideți să ne ridicăm în picioare, vrem să lăudăm pe Dumnezeu pentru tot ce El a făcut pentru noi. Amin, pentru cine este El. Așa că, după bunul nostru obicei, puteți să-L salutați pe cel din stânga, din dreapta, să-i spuneți un bun venit, să-i spuneți și un cuvânt de încurajare. Puteți să-L salutați și cu Hristos a înviat. Ești vrednic, puternic al lumii creator, statornic, din veci de veci, tu domnești pe tron. De aceea îți cânt cu întregul pământ, natura declară măreția ta. Tu ești Dumnezeu peste toate, atotputernic, lege ești înălțat. Nimic de tine nu ne desparte, prin Fiul tău pe veci ne-ai răscumpărat, fiind lăudat, glorificat. Nu merit, nu merit iertarea ce am primit, ce mă inundă prin al tău har, mă îndeamnă să-ți cânt cu întregul pământ, să știe oricine de iubirea ta. Tu ești Dumnezeu peste toate, atotputernic, lege ești înălțat. Nimic de tine nu ne desparte, prin Fiul tău pe veci ne-ai răscumpărat, fiind lăudat, glorificat, fiind lăudat, fiind lăudat, glorificat. Chiar de ar cădea 10.000 la dreapta mea, sunt în mâna ta și de-a purul eu voi declara. Chiar de ar cădea 10.000 la dreapta mea, sunt în mâna ta și de-a purul eu voi declara. Tu ești Dumnezeu peste toate, atotputernic, lege ești înălțat. Nimic de tine nu ne desparte, prin Fiul tău pe veci ne-ai răscumpărat. Tu ești Dumnezeu peste toate, atotputernic.
glorificat, fi lăudat, fi lăudat, glorificat. Tu ești Dumnezeu peste toate, atotputernic, rege, ești înălțat. Nimic de tine nu ne desparte, prin Fiul tău pe veci ne-ai răscumpărat. Fi lăudat, fi glorificat, fi lăudat, fi lăudat, glorificat. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. O, Doamne mare, o, Doamne mare, când privesc în lumea ce ai creat-o prin al tău cuvânt și ființele ce împodobesc natura, cum le întreții cu brațul tău cel sfânt. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Privirea când mi-o înalți și văd prin lumea mulțimea astrelor ce alerg pe cer, mărețul soare cât și blânda lună, ca niște aur plutind prin etern. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Când întâlnesc pe Domnul în Cartea Sfântă și când zăresc mulțimea de îndurări, pe să-i aleși, pe-ai să-i aleși, cum mi-ai iubit într-una și i-a condus prin binecuvântări. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Atunci îți cânt, măreț stăpânitor, ce mare ești, ce mare ești. Domnul Sfânt, când Domnul Sfânt va reveni în mărire și când voi sta uimit în fața sa, eu voi striga
Dumnezeu mare? Amin. De ce este Dumnezeu mare? De ce zicem că e Dumnezeu mare? De nepătruns, roman de la apă. Amin. Dar de ce spunem că Dumnezeu mare? Pentru că ne ajută să trecem prin toate greutățile. Amin. Dumnezeu foarte, foarte ciudat într-un fel ca Dumnezeu, Creatorul Universului, la măreția Lui să fie interesat și curios de niște oameni ca și noi, imperfecți și care l-am dezamăgit și care l-am respins și cu toate acestea El și-a arătat dragostea și mila față de noi și continuă să-și arate dragostea și mila față de noi prin faptul că este curios de noi, de vieții noastre. Amin. Amin. De ce mai este mare Dumnezeu? Pentru că ne-a dat pe Fiul Lui, unicul Fiu. Amin. Pentru mântuirea pe care ne-a oferit-o. Nimeni altceva nu putea să ne mântuiască, nici noi nu ne putem mântui, chiar dacă unii au senzația că pot să facă lucrul acesta, nimeni nu se poate mântui singur. De aceea Dumnezeu este mare, pentru că doar El putea să ofere această mântuire și această speranță a vieții veșnice împreună cu El. Amin. Și Dumnezeu este mare și când ne uităm în jurul nostru la creație. Îmi place când mai am timp să urmăresc așa documentare despre cosmos, despre univers și e efectiv fascinant să vezi cât de complexă este lumea aceasta, cât de minuțios este concepută și toate lucrurile acestea, în momentul în care ești realist, toate lucrurile acestea arată spre o minte inteligentă, arată spre cineva care a făcut lucrurile acestea, legile naturii, atât de complexe pe care oamenii nici nu le-au descoperit în totalitate. Încă, modul în care funcționează lumea aceasta materială, și mă refer la lumea spirituală, care e infinit mai complexă, modul în care funcționează lumea aceasta materială, încă este un mister pentru noi. Este atât de complexă încât nici până acum nu am reușit să descifrăm totul. De aceea, avem atât de multe motive să declarăm măreția lui Dumnezeu. Avem atât de multe motive să lăudăm pe Dumnezeu. Și așa cum zicea și Diana, aș vrea momentele următoare să îi mulțumim Dumnezeu specific. Pentru lucruri specifice. Poate nu atât de mari. Poate că n-am primit o casă, o mașină sau alte lucruri, dar poate că am primit sănătate în această dimineață și ăsta e un lucru pentru care ar trebui să-i mulțumim lui Dumnezeu, chiar dacă eu știu că uneori avem senzația că ni se cuvine. Uneori avem senzația că dacă am slujit lui Dumnezeu și am făcut lucruri, e normal ca Dumnezeu să ne ofere. E o percepție foarte greșită. Dumnezeu nu are nicio obligație, oricât de mult i-am slujit, nu are nicio obligație să ne facă ceva. Dar cu toate acestea, El alege atât de multe ori să ne dea lucruri pe care în realitate nu le merităm. De aceea, în momentele următoare, haideți să venim cu lucruri specifice, să-i mulțumim Lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc că, nu știu, poate pentru familia mea, poate pentru copiii mei. Îți mulțumesc că în această dimineață m-am simțit mai bine. Sau, cu siguranță, putem să găsim lucruri pentru care să fim mulțumitori Lui Dumnezeu în această dimineață. Amin? Amin? Și dacă chiar nu găsiți, mulțumiți Lui Dumnezeu pentru Domnul Iisus Hristos și pentru mântuirea pe care El ne-a dat-o în dar. Amin? Haideți să mulțumim.
cu Tatăl Sfânt din cer. Doar la crucea ta e salvare, unde dragostea ți-ai arătat. Sufletul meu strigă aleluia, toată gloria mea. Doar la crucea ta, doar la crucea ta e salvare, unde dragostea ți-ai arătat. Sufletul meu strigă aleluia, toată gloria e a ta. Păcatul meu e plătit de plin de sângele tău, ce la cruce a curs, nu mai e peste viața mea. Liber sunt acum prin puterea ta, tot păcatul meu e plătit de plin de sângele tău, ce la cruce a curs, nu mai e peste viața mea. Liber sunt acum prin puterea ta, doar la crucea ta e salvare, unde dragostea ți-ai arătat. Sufletul meu strigă aleluia, toată gloria e a ta. Iată-mi prăvălit, mormântul este gol. Aleluia, fii înălțat, din morți ai înviat. Doar la crucea ta e salvare, unde dragostea ți-ai arătat. Sufletul meu strigă aleluia, toată gloria e la crucea ta. Doar la crucea ta e salvare, unde dragostea ți-ai arătat. Sufletul meu strigă aleluia, toată gloria e a ta. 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 Amin. Dumnezeu merită toată gloria. Așa este. Și mai este o cântare care mie îmi place și e de fapt un imn mai vechi și de multe ori cântările vechi, nu toate, dar multe dintre ele au un mesaj foarte profund, au un mesaj foarte puternic. Și una dintre aceste cântări, care vorbește foarte mult despre ceea ce Dumnezeu a făcut pentru noi, ce dar măreți Iisus Salvatorul, e o cântare care mie cel puțin îmi place și care e o cântare cu versuri profunde și vă îndemn în timp ce cântăm, nu doar cântarea aceasta, dar în general, chiar dacă le-am auzit de 100 de ori acele cântări, cred că Dumnezeu ne poate vorbi de fiecare dată. O, da.
Și vă provoc să ne gândim în timp ce le cântăm, să medităm la versurile pe care le cântăm. Atunci când alegem cântările, nu le alegem la întâmplare, le alegem și în funcție de mesajele pe care le avem. De aceea, haideți și în momentul următoare să ne gândim la ceea ce cântăm. Amin? Amin. Ce dar măreț e Iisus Salvatorul, e tot ce poate cerul să-mi dea, e bucurie și neprihănire, e o dragoste ce umple inima. Speranța mea e doar în Domnul Iisus, viața mea e legată doar de El. Pot să spun că Iisus pace-mi dar, mi-a dus tot ce sunt prin harul Său. Chiar dacă noaptea în jurul meu se lasă, Iisus va fi mereu de partea mea. În slăbiciuni puterea Lui se arată, prin El trăiesc, e bucuria mea. El e păstorul bun ce mă păzește, chiar de-ar fi să trec prin văi adânci. Nu mă tem, știu că El nu mă va părăsi, tot ce sunt prin harul Său. Eu nu mă tem, destinul meu îl ține. Știu că-s iertat, El prețul l-a plătit. El a murit pe cruce pentru mine și-a înviat din morți a treia zi. El a murit ca eu să am viață, azi trăiesc prin har sunt mântuit. Tot acum să declar, liber sunt în Hristos, tot ce sunt prin harul Său.
veci. Sunt al tău, ți-aparțin pe veci. Sunt al tău, ți-aparțin. Doamne, ajută-ne să putem spune asta. Sunt al tău, ți-aparțin pe veci. Și El să spună, bine venit, robul. Haideți, luați locurile. Mulțumim, Denis, Ana. Vreau să facem o rugăciune. Și eu chem pe Laura aici în față. Laura, vreau să vii în față. De ce ți-a provocat-o? Dacă sora să nu spune. E de treabă, da, ok. Bine, vrem să ne rugăm pentru Laura, pentru că și-a extins echipa de la tineret. Fac o treabă bună în ultimul timp. Și o invit pe Ana și pe Ionuț, vreau să veniți aici și vrem să ne rugăm pentru uite, Ionuț s-o pregătit, e frumos, e la 4 ace, Doamne ajută, așa trebuie să fie. Ioane, nu te înțeleg, nu? Nu te înțeleg. Bine, Laura. Este loc pentru fiecare. Este loc. Dar și la cruce. Pentru mine. Bine. Laura, spune-ne câteva cuvinte și apoi vrem să ne rugăm pentru Ana și pentru Ionuț. Nu stați în spatele meu. Ca Dumnezeu să vă ajute să puteți să faceți tot ce trebuie pentru generația asta. Amin. Eu am rămas foarte cu o idee în cap al lui Andrei Ștefan cu înțelegerea vremurilor și nici măcar nu știam că asta există în Biblie. Dar aveam asta pe inimă. Cumva văd că tinerii astăzi au alte provocări față de ce am avut noi, dar nu știam că există versetul ăsta în Biblie cu să ai înțelepciune, să înțelegi vremurile și să știi ce trebuie să facă biserica. Și cât despre lucrarea de tineret, cred că e mult mai mult decât despre mine, decât pot eu face și de asta ne-am gândit să începem și cu Ana și cu Ionuț, că împreună putem acoperi o plajă mult mai largă. Sunt lucruri în care ei mă depășesc și fac niște lucruri foarte bine unele lucruri, în care le fac mult mai bine decât mine, anumite domenii. Și cred că împreună putem impacta în bine generația de astăzi și vreau să oferim un loc tinerilor unde să aibă o alternativă împotriva ceea ce oferă strada, droguri și așa mai departe. Îmi doresc mult asta și sunt convinsă că cu echipă facem mult mai bine asta. Amin, amin, amin. Hai în pace, Mariane, vreau să vii aici. Vrem să vă facem îngerean dimineața asta și vreau să vă zic că duminica viitoare vom prezenta pe alții și alte echipă și ne vom ruga pentru alții care vor sluji cu copiii, cu tot ce trebuie în biserica asta. Deci n-ar trebui să avem șomeri. Da. Așa e. N-ar trebui să avem șomeri în biserică, fiecare face ce poate la cei chemati. Așa e, Ana? Așa e. Bine. Ana, eu încă numele Domnului. Denis, vreau să te rogi pentru Ana. Ionuț, eu încă numele Domnului. Vă rog pentru tine. Laura, din nou, eu încă numele Domnului și credem că Duhul Domnului va veni mai plenar peste tine și vei face tot ce trebuie să facem. Zicem amin la rugăciunea noastră. Hai, Doamne. Doamne Dumnezeule, stăm înaintea Ta, Doamne, și Doamne, suntem recunoscători și bucuroși, Doamne, să vedem tineri, Doamne, care vor să pună la dispoziția Ta, Doamne. Și îți mulțumesc în mod special pentru Ana, de asemenea pentru Ionuț, pentru Laura. Mă rog, Doamne, ca Tu să-i binecuvintezi, Doamne, și să-i inspiri, Doamne. Te rog, Doamne, să fii cu Ana, Doamne, și să o binecuvintezi, Doamne, în toată implicarea ei.
Doamne, este o bătălie atât de mare cu privire la tineri, Doamne, poate tocmai pentru că datorită tinereților pot face mari lucruri pentru Tine. Probabil că și de aia bătălia e foarte mare în ceea ce îi privește. De aceea te rog, în ceea ce o privește pe Ana, Doamne, dă-i înțelepciune, Doamne, dă-i inspirație, dă-i discernământ, Doamne, astfel încât, Doamne, să îi slujească pe tinerii din generația ei, Doamne, și să îi inspire, Doamne. Să inspire, Doamne, ca aceștia să își pună la dispoziția Ta energia lor, talentul lor, creativitatea lor, Doamne, și am toată convingerea, Doamne, că în măsura în care oamenii se pun la dispoziția Ta, vor realiza lucruri mărețe, Doamne. Și eu cred, Doamne, că în Gătaia, Doamne, în orășelul acesta, Doamne, Tu poți să faci lucruri mărețe, Doamne, cu oameni, Doamne, cum sunt Ana, Doamne, care se pun la dispoziția Ta, Doamne. De aceea te rog să o binecuvintezi, Doamne. Te rog să o ții lângă Tine, Doamne. Amin. Ajută, Doamne, să nu se depărteze de Tine, Doamne. Să fie aproape de Tine, astfel încât să recunoască vocea Ta, să fie sensibilă la vocea Duhului Tău cel Sfânt, Doamne, și să poată să îi ghideze pe acești tineri. Tinerii au mare nevoie de ghidare, Doamne, de aceea binecuvintează-o pe Ana, Doamne, să poată să lucreze împreună cu Ionuț, cu Laura și cu toată echipa, să lași, Doamne, înțelegere între ei, să lași pace între ei, Doamne, și unitate, Doamne, și eu cred, Doamne, că în măsura în care lucrurile acestea vor fi, Doamne, și oamenii se pun la dispoziția Ta, Doamne, lucruri mari se pot întâmpla. De aceea îți mulțumim pentru tot ce vei face, Doamne, în Gătaia, în biserica aceasta și în toată zona aceasta. Amin. Amin. Doamne Dumnezeule, venim cu Ionuț în dimineața asta și te rog să te atingi de el. Atinge inima. Ca la rândul lui, Doamne, să fie o inimă deschisă pentru cei din jurul lui. Dă-i multă înțelepciune, Doamne. Cu prietenii lui împreună, Doamne, să facă echipă și să te slujească pe Tine. Pentru vremea aceasta, pentru generația asta de oameni. Dă-i multă înțelepciune, Doamne. Doamne, ajută-l, Doamne, să aibă un caracter ca al Tău. Ajută-l pe Ionuț să se uite la Tine, țintă la Tine, Doamne. Și te rog, vorbește-i. Nu-l lăsa în ceață. Ridică-l. Doamne, să fie un lider pentru generația care vine, Doamne. Ajută-l pe Ionuț să se încreadă tot mai mult în Tine, Doamne, să-ți vadă puterea. Duhul Sfânt, vino peste el, umple-l și ajută-l, Doamne, ca să poată să slujească cu bucurie. Punem numele Tău peste Ionuț. Dă-i sănătate, dă-i înțelepciune la școală, fii cu el în toate lucrurile, Doamne, și când colegii poate îl va lua la mișto, dă-i cuvintele necesare. Ajută-l, Doamne, să când trebuie să vorbească sau când trebuie să tacă. Îți mulțumesc că vei umbla cu el și că îl vei ridica. Pun numele Tău peste Ionuț. Amin. Doamne, îți mulțumim, Doamne, pentru Laura, Doamne, îți mulțumim, Doamne, că Tu mi-ai făcut o chemare specială, Doamne. Doamne, mă rog, Dumnezeul meu, Doamne, de multă înțelepciune, Doamne, de răbdare cu tinerii noștri, Dumnezeul meu, Doamne. Doamne, mă rog, Doamne, ca ea să fie nu doar o lideră pentru ei, ci ca și o mamă spirituală, Doamne. Doamne, mă rog, Dumnezeul meu, Tată, să îi îndrume, Doamne, pe fiecare, Doamne, să se aplece la fiecare, Doamne, să le înțeleagă, Doamne, problemele lor, Dumnezeul meu, Doamne. Mă rog, Dumnezeul meu, Doamne, ca și ei, Doamne, să o asculte, Dumnezeu, să o urmeze, Dumnezeul meu, Doamne, și pe cei ce ai pus lângă ea, Doamne, dă-le înțelepciune și lor, Dumnezeul meu, Doamne. Mă rog, Doamne, și știu, Doamne, că ea va duce mai departe tinerii noștri, Doamne, se va ocupa de ei, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că ai pus-o în mijlocul lor, Doamne. Mă rog, Doamne, să te ocupi și de finanțele ei, Doamne. Binecuvintează-o, Doamne, din toate punctele de vedere, Doamne, pentru că e nevoie, Tată. Îți mulțumesc și te binecuvintez. Amin. Amin. Bine, Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă dea unitate, cum se ruga Denis. E foarte important să lucrezi în unitate. E foarte important lucrul ăsta, să lucrezi în unitate. Bine, vă spun bun venit tuturor.
fiți binecuvântați, Doamne ajută, bine ați venit împreună cu noi. Sava, Wendy, de mult te așteptăm, Wendy, de mult nu te-am văzut, bine ai venit, ești pe picioare, mulțumim lui Dumnezeu. Ne-am rugat pentru tine. Mulțumim. Ne-am rugat pentru tine. Câteva anunțuri înainte să o las pe Wendy să ne spună câte ceva. Vinerii 1 mai, da? Știți asta. Dar noi vom sărbători 2 mai. În 2 mai, sâmbătă viitoare, vom merge la pescuit, băieții. Dadule, ai undița pregătită? Data trecută, anul trecut, singurul care a prins pește a fost el. Nu știu, zicea cineva ieri că dacă mâncăm ce prindem. Eu nu mă bag la asta. Post și rugăciune. La post și rugăciune stau și acasă. Așa că... Pește de la Kaufland. Nu știu, Laura a zis că faci nu știu ce faci tu, pe grup, un sondaj. O să vă trimită un sondaj pe grup și vreau să vă scrieți toți care vreți să veniți, nu numai pescarii. Mai avem nevoie de oameni care ne slujesc acolo, de care să ne încurajeze. Deci, probabil că vom merge, nu știu, ori la Cubic, ori vom merge la Șordea, nu știu unde vom merge, dar mergem, ieșim. Anul trecut am fost vreo 20 de băieți. S-au adunat băieții. Dacă îi chemam la studiu biblic, mai greu. La pescuitul fost meseriași. Cum? Ținem studiul la pescuit. Dacă tu vrei, n-ai decât. N-ai decât. Bine, nu știu ce mai e. Vreau să vă înscrieți, oricine poate să vină. Oricine. Și dacă nu ești pescar, vină cu noi. Se roagă pentru noi să prindem. Da, face ture de bat acolo. Deci sâmbătă vom merge, nu știu unde. Vă voi trimite pe grup și ne vom înțelege. Duminica viitoare vom anunța mai multe lucruri, vom scoate pe alții care încep să slujească la copii. Vom face de 1 iunie, tinerilor, de 1 iunie vom face aici un festival cu copiilor, dar vom face ceva de 1 iunie. Vrem să-i adunăm pe copii. Amin? Așa va fi. Bine? Nu știu ce vreau să ne zic. Wendy, hai spune-ne, noi știm câte ceva, dar tu poți diferit să ne spui. Hai, vine ceva. O traduci tu? Da, traduc ce vreau eu. Ce pricep eu, nu pricep. Engleză, așa că hai să fac. Mai ai un microfon? Bună dimineața! Bună dimineața! Eu pot să vorbesc în românește puțin. Eu vreau, I want you to know Vreau ca să știți, that every Sunday I look at Gataya's page în fiecare duminică mă uit pe pagina de Facebook a Bisericii din Gătaia. to see who's here, yeah, Văd cine e aici, cine e prezent la biserică, who's preaching, cine predică, how the young people are growing, cum cresc cei tineri. and every Sunday I look to see. Și așa că în fiecare duminică din Scoția mă uit pe pagina Bisericii noastră și ca să fiu la zi cu ce se So întâmplă. just so you know, there's somebody spying on you Așa ca să știți că cineva vă spionează from afar, de departe. de departe. God is good. Dumnezeu este bun. Amen. I think it must be 2 years since I've been here. Cred că ultima oară am fost aici în biserică acum vreo 2 2 ani. ani. Cred că trebuie să fie 2 ani de atunci. Many things have happened since then. Multe lucruri s-au întâmplat de atunci. And I don't want to bore you because many of you already know. Și nu vreau să vă plictisesc, pentru că mulți de dumneavoastră știți. But God is good.
Dar Dumnezeu este bun. and He can bring you through things that you never thought possible. El te poate duce prin lucruri și te poate, te poate duce prin situații care n-ai crezut niciodată că sunt posibile. God can heal us when we don't believe that we can be healed. Dumnezeu ne poate vindeca atunci când nu credem că este posibil. He can give us hope when we don't have hope, El ne dă speranță atunci când nu avem speranță and He can heal us. și El ne vindecă. This is approximately where I am just now. Și aproximativ cam asta este unde mă aflu eu acum. I'm on a journey. Sunt într-o călătorie. You know that we lost our daughter 4 years ago. 4 ani în urmă am pierdut-o pe fiica cea mică, pe Wendy, a plecat la Domnul. I don't know if the journey started there. Nu știu dacă călătoria asta, ultima fază a călătoriei sau ultimul sezon a început acum 4 ani. And then we had our car accident, our famous car accident. În 2024 noiembrie am avut un accident de mașină. I broke 7 ribs and Am avut 7 coaste fracturate. my head and my back. Am avut o lovitură puternică la cap și o fractură la un os de aici din numărul spate. And then from that time on, it's just been cancer. Și de atunci, din 2024, a fost cancer și imunoterapie. And you begin to think, what can happen next? Și sunt gânduri care se trec prin minte și te gândești cam ce se întâmple Următoare. Următorul lucru. Ce ar putea să se întâmple? What can happen next? Ce poate să se întâmple ca urmare? I've had 5 operations for cancer. Am avut 5 operații în care mi-au fost înlăturate bucăți de cancer din corp. I'm only telling you these things to encourage you. Vă spun aceste lucruri ca să vă încurajez. That whatever you're going through, God can take you through it. Prin orice lucru ai trece, Dumnezeu te poate trece prin acel lucru. And He's been my hope through all the dark nights. Și El a fost speranța mea în toate nopțile întunecate. And there have been many. Și au fost multe. When I had my cancer the last time, ultima dată când am avut cancer în corp, they said I should take a immunotherapy treatment. Mi s-a sugerat să trec printr-un tratament de imunoterapie. This is one of the new treatments for cancer. Și este unul dintre tratamentele noi pe care ei îl au pentru cancer și pentru a evita ca cancerul să revină din nou în corp. And when you have cancer, you open a whole different world that you didn't know exist. Și când ai cancer, o altă lume se deschide, sau ți se deschide, pe care n-ai crezut vreodată că există. When we used to go to the hospital every month. Obișnuiam să mergem la spital în fiecare lună. I stayed here for 3 weeks and flew home for my treatment every month to try and keep my life normal. Astă vara, anul trecut pe vremea asta, mai, iunie, iulie, veneam în România pentru 3 săptămâni și zburam o săptămână acasă să fac tratamentul, acasă în Scoția. When we went into the hospital, every week, there's 110 people approximately have treatment for cancer. Și la spitalul în care mergeam să fac tratamentul de imunoterapie, în fiecare zi, în acel departament de oncologie, peste 100 de persoane veneau să primească tratament. În fiecare zi. You can't believe that amount of people. Nu crezi că există așa de mulți oameni care iau tratament de cancer. But when it happens to you, it's very different. Și când se întâmplă ție, e foarte diferit. And many of you know that I'm a really strong person. Și mulți dintre noastre știți că sunt o persoană puternică. And I can move mountains with my body. Și pot să mut munții cu trupul meu. But just at this point in time, not so much. Dar acum, în sezonul acesta, nu pot să fac chestiile astea așa de I had 11 of my 13 treatments. Și din 13 sesiuni de terapie, de imunoterapie, am avut doar 11. And I said to Saba at the beginning, well, this is easy. La început i-am spus lui Saba, e ușor, că tratamentul când îl iei sau când iei tratamentul, e ok, deci nu e ușor până intră și îți afectează trupul. But then, as it went on, it grew worse. Și pe la 7-a, 8-a, 10-a sesiune devenea din ce în ce mai greu și deja simțeam cum lucrează în trupul meu. And I went home in a wheelchair. Și după aia am ajuns acasă în scaunul cu rotile. And it's not very nice.
Și nu este un lucru foarte fain să le experimentezi. To be very strong. Să fii o persoană puternică și să ajungi în scaunul cu rotile. But God is good through everything. Dar Dumnezeu este bun în toate situațiile. And I'm now, the worst thing is the treatment. The treatment has been the worst thing. Și cel mai rău este tratamentul sau refacerea după tratament. And but I'm believing God for miracles in my body. Dar îl cred pe Dumnezeu că va face un miracol în trupul meu. I'm still on quite strong medicine. Și acum iau medicamente foarte puternice. And this is what we're working on now. Și lucrăm la asta acum. At first I was on 60 steroids a day. 60 mg. 60 milligrams. La început, acum un an, în septembrie-octombrie, eram pe 60 de miligrame de steroizi pe zi. And I'm on morphine. Sunt pe morfină. I'm just a drug addict, really. Sunt dependentă de droguri. And many other drugs for my pain. Și alte medicamente pentru durere. And today I dropped to 8. Și astăzi am trecut, sunt doar la 8 mg de steroizi pe zi. Astăzi am scăzut de la 9 la 8 mg. And that's a lot down. Și asta e mult jos de-a lungul lunilor care. It's just a journey of strength. Și este o călătorie de tărie Determination. și determinare. But God is good through everything. Dar Dumnezeu este bun în orice situație. And I want to encourage you Și vreau să vă încurajez that God can do anything, că Dumnezeu poate să facă orice. even however dark the night is. Indiferent de cât de întunecată este noaptea, God can do anything. Dumnezeu poate să facă orice. And I'm very grateful today for His strength, Și sunt foarte mulțumitoare pentru tăria care El mi-o dă for His power. și puterea care mi-o dă. And I pray that you will continue to pray for me. Și vă rog ca să continuați să vă rugați pentru mine. And they think I should be better maybe by August. Deci cam pe august, pe undeva, este lumina la capătul tunelului. And God is good. Dumnezeu este bun. And I encourage you just to go on. Și vreau să vă încurajez, continuați să umblați cu El. I realize I'm much stronger than I thought. Am realizat că sunt mai puternică decât am crezut că sunt. I was reading a story in the Bible in Exodus. Am citit o poveste în Exod, în Biblie. And the children of Israel were grumbling and complaining. Și copiii lui Israel se plângeau de lucruri. And it says that God hardened the hearts of the Egyptians. Și spune Scriptura că Dumnezeu a împietrit inima egiptenilor. And they were running. They didn't want to run. They wanted to stay under the bondage. Și izraeliții vreau să stea sub controlul egiptenilor. And they were blaming God for everything. Și dădeau vina pe Dumnezeu pentru toate lucrurile Sometimes care li se întâmplau. when you're in pain, you can feel it's God's fault. Și de multe ori când te afli în durere, crezi că este vina lui Dumnezeu, da vina pe orice și oricine. But I read through the story. It's an incredible story. Și am citit toată narațiunea biblică și este o narațiune incredibilă. And how we doubt sometimes that God is doing things for us. We can't see. Și noi nu vedem ceea ce Dumnezeu face pentru noi și de multe ori ne îndoim. And I encourage you to read the story, but it was verse 25 that really spoke to me. Versetul 25, where are reading from? In Exodus 14. Okay, din Exod, capitolul 14, versetul 25. And it speaks about how, they were complaining and they didn't want to go and they were disobeying God and they were just in all kinds of blaming God for everything. Deci, ei se plângeau de multe lucruri și dădeau vina lui Dumnezeu pentru toate lucrurile ce li se întâmplau. And sometimes we can do that. We Și facem lucrul ăsta de multe ori. And it says in verse 25 that God twisted the chariots' wheels of the Egyptians. Și spune versetul 25 că Dumnezeu a sucit roțile carelor egiptenilor, making the chariots difficult to drive. Și făcând carele egiptenilor nu puteau fi folosite, erau dificil de folosit. And the Egyptians said, "Let's get out of here, away from these Israelites." Și egiptenii au decis ca să plece și din fața izraeliților. The times that we don't realize what God is doing for us. De multe ori nu realizăm ceea ce Dumnezeu face pentru noi și cu noi. And those that are against us, God is already working to destroy them.
Și cei care sunt împotriva noastră, Dumnezeu deja lucrează în spatele culiselor să-i distrugă. We can't see it ourselves. Noi nu vedem. But God is destroying our enemies. Dar Dumnezeu distruge inamicii noștri. He twisted the wheels of the chariots A sucit roțile carelor to stop them chasing să-i oprească pe egipteni, să îi urmărească pe israeliți. God has everything in hand. Dumnezeu are toate lucrurile în mâinile Lui. However dark the night is, Indiferent de cât de întunecată este noaptea. God wants you to know Dumnezeu vrea să știi. He's got everything in hand Dumnezeu vrea ca tu să știi că El are totul sub control. and He's in control. El Amen. este în control. Amin. Vreau să mergem. Ne dai voie să-ți facem ungerea în dimineața asta? Te rog. Te rog. Hai, ne vă spune aici. Voi spuneți amin la rugăciunile. Andy, rog în numele Domnului. Doamne Dumnezeule, îți mulțumim pentru că Tu ești în control. Nimic, Doamne, nu ți este prea greu, nimic nu este prea mare, nimic nu este prea mult pentru Tine. Tu ai un scop și un destin pentru fiecare om. Îți mulțumesc în numele Lui Iisus Hristos pentru Wendy, Da, Doamne. pentru că ai creat-o, Da, Doamne. pentru că i-ai dat viață, Da, Doamne. pentru că ai adus-o până aici. Da, Doamne. Doamne, același Dumnezeu credincios va fi cu ea și în viitor. Da, Doamne. Îți mulțumesc, Dumnezeul meu, că Tu vei face ca Wendy să te vadă pe Tine în fiecare zi. Da, Doamne. Puterea Ta măreață, îndurarea Ta fără margini, să poată să o vadă și să o experimenteze. În toată umblarea aceasta ei pe acest pământ, să fie mereu conștientă de prezența Ta. Și atunci când nu o simte, mulțumesc pentru adevărul Scripturii care ne ridică în picioare, Doamne. Întotdeauna cuvântul Tău va da tărie, va da putere celui obosit. Va da la o parte, Doamne, orice fel de obstacol, orice fel de împotrivire și mă rog acum pentru Andy, în numele Lui Iisus Hristos, să vii peste ea. Amin. Să-i dai curaj. Amin. Să-i dai întotdeauna această perspectivă măreață că ești cu ea. Tu ai pentru ea un destin minunat. Și perspectiva Ta pentru Wendy este că într-o zi fiecare boală va avea sfârșit. Amin. Și orice lacrimă, Doamne, Tu o vei șterge atunci. Da, Doamne. Doamne, mă rog pentru toți cei care suferă acum și sunt într-o negură cumplită. Numele Tău este mare. Amin. Numele Tău are putere. În numele Lui Iisus Hristos ne ridicăm. Întotdeauna vom fi biruitori cu Tine. Niciodată jos. Și întotdeauna în mâinile Tale puternice, Doamne, pentru că suntem copiii Tăi. Cine ne poate distruge? Mă rog pentru Andy, Doamne, să vadă frumusețea Ta, prezența Ta. Doamne, mă rog să-i dai vindecare în trup, în suflet, în duh. Mă rog să faci ca toate domeniile vieții ei să fie perfecte când Tu te vei întoarce și o vei lua acasă. Și pentru fiecare din noi din această bucurie a speranței, că întotdeauna Tu ne ții de mână și ești cu noi. Amin. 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 Haideți, vorbire, mulțumim, Wendy. Wendy, vreau să spun că Dumnezeul nostru este viu. Și Dumnezeul nostru este un Domn al minunilor. Și le vedem în biserică. În spatele tău este cineva care Dumnezeu l-a scos din groapa morții. Tabita, în spate, Dumnezeu a scos-o din septicemie. Wow. Din moarte. I-a repornit inima. Dumnezeu nostru este viu și este un Domn al minunilor și ascultă rugăciunile noastre. Amin. Bine, vreau să și dăruim în dimineața asta. Am spus duminica trecută, n-am mai avut timp n-am mai avut timp să spunem despre Teen Challenge, ce s-a întâmplat, pentru că au fost mărturiile lor aici, dar cred că Denis a fost vârf de lance. Denis, vreau să vii să spui câteva lucruri ce a însemnat
Teen Challenge-ul prin școli, el mi-a prezentat, a fost acolo vârf de lance, noi am fost în spatele lui, da, dar noi te-am susținut, Denis. Hai, Denis. N-am avut neapărat un rol chiar atât de important. Da, cred că a fost o experiență bună, necesară. Cei de la Teen Challenge, așa cum știți, fac o treabă extraordinară. Se ocupă cu reabilitarea persoanelor care au căzut în dependența de droguri și nu doar de dependența de droguri. Și am avut bucuria să mergem cu ei acum 2 săptămâni. Joi am fost la Gătaia, la liceul din Gătaia și apoi la liceul din Deta. Vineri am fost la Reșița, la 3 școli. Sâmbătă am avut aici program. De asemenea, vineri am avut la Reșița un centru multifuncțional în care au venit părinți, oficialități ale orașului, inclusiv din cadrul poliției au venit și Andrei Ștefan, care de asemenea face o treabă foarte bună, ne-a dat câteva indicii practice ca să știm cum putem să identificăm pe cei care consumă și cred că a fost o întâlnire foarte bună. Am văzut că cei mai mulți copii erau atenți. Spuneau după aia unii că i-au văzut pe unii copii că plângeau, poate se confruntau cu asta. Și cred că biserica e chemată nu doar să stea duminica, deși e foarte bine, e esențial să ne întâlnim duminica și să cântăm și să ne rugăm și să predicăm, e esențial, dar cred că prin acțiunea aceasta am reușit să ieșim și în afara zidurilor, fiindcă citeam la un moment dat, zicea, și cred că zicea foarte corect, până la urmă noi suntem foarte curioși de noi înșine. Eu să fiu mântuit, eu să mă duc în cer, în rest, lumea poate să ardă, nu mă interesează, eu să fiu bine. Și, într-adevăr, trebuie să ne asigurăm că suntem bine cu Domnul. În primul rând, ca să putem să ajutăm pe alții, trebuie să fim noi bine. Dar, cred că unul din scopurile, și chiar cred asta, unul din scopurile creștinului nu este doar să se asigure că merge el în cer, ci să impacteze societatea din lumea asta. Să impacteze lumea în care trăiește, societatea din jurul lui și lucrul ăsta îl face inclusiv prin acțiunile prin campaniile antidrog. Așa că ori de câte ori aveți ocazia și vă amintiți, rugați-vă pentru cei de la Teen Challenge, pentru cum îl cheamă? Nu. Pentru Cătălin Baciu. Iau un program foarte, foarte strict acolo și chiar zicea Ștefan Andrei că un procent infim din cei care ajung să intre în dependența asta de droguri mai reușesc să se lase. Nu mai știți ce procent? Trebuia să lași ca să auzim alte procente mai mari. De regulă au procente 10, 20, 30%. Din nefericire, zicea că, potrivit unui studiu, 0,2% din cei care intră în astfel de dependențe mai reușesc să se lase. Și ei au o reușită totuși la centru pentru cei care rămân până la final, pentru că e foarte greu să rămâi până la final, dar din cei care rămân până la final și termină stadiul acela în centru, cam 80% reușesc să fie vindecați și cu siguranță procentul acesta mare se datorează și faptului că ei pun foarte mult accent pe Dumnezeu și pe modul în care Dumnezeu reabilitează oamenii. De aceea e un avertisment mare, în special pentru tineri, fiindcă ei sunt mai vulnerabili în domeniul ăsta, dar nu doar pentru ei. În primul rând să stai departe de astfel de lucruri. Chiar dacă la început par ok, par foarte faine, nu? Expresia aia că îți dă cu o mână și ți-a cu 10 înapoi. Dar și dacă ai ajuns să devii dependent și ai ajuns să te confrunți cu asta, Dumnezeu te poate libera și te poate reabilita și asta e o veste bună. În rest, eu am prezentat, eu cu asta m-am ocupat, am prezentat cine suntem,
Dar, deși a fost foarte obositor, nu a fost obositor, a fost foarte obositor, cred că, uitându-ne în urmă, s-a meritat tot efortul. Așa că Dumnezeu să ne binecuvinteze și pe cei de la Teen Challenge și să mai facem astfel de campanii. Doamne ajută! Doamne ajută! Cu copiii cine merge sus? Lorena. Inventivitate, răbdare, tot ce trebuie să ai. Domnul să fie cu tine. Bine, Savan, pastore, ai temă de casă? Am primit temă, da. Ai primit temă? 1 Corinteni 15, v-am trimis și vouă să-l citiți, sper că l-ați citit. A fost greșeala mea să întreb. Am întrebat săptămâna trecută, nu mai știu. Vrei să vorbesc despre ceva? Aveți ceva discutat? Ceva temă? Și cred că mai târziu, în aceeași zi, cred că am primit, 1 Corinteni 15. Cine nu e familiar cu 1 Corinteni 15? E fratele Denis. Fratele Denis îi devină. El îi devină. Cine nu e familiar cu 1 Corinteni 15, motivul pentru care n-au zis prea multe predici din 1 Corinteni 15 este că e un capitol greu, oarecum. Dar până să trec la predică, vreau să vă spun câteva cuvinte despre Wendy, soția mea. Ei nu-mi place să vorbească despre ea, dar vreau să vă spun câteva lucruri despre boală și despre ce înseamnă imunoterapie. Imunoterapie ca și de anul trecut, deci din 2024 începuse tratamentul și ce se întâmplă cu imunoterapia? Nu este un tratament greu să fie administrat. Te duci, iese intravenos, stai acolo, primești, dar după vreo 7-8 sesiuni îți afectează ce este mai slab în corpul tău. Adevărul este că tu nu știi ce e slab în corpul tău. Tu nu știi ce. Și ce am aflat este că i-a adus în prezent ceva ce ar fi putut să aibă în viitor, o artrită reumatoidă. Imunoterapia i-a adus-o în prezent. Și anul trecut au avut dureri extraordinare în genunchi că a trebuit să duc la baie în brațe. Și a rămas în scaunul cu rotile pentru o perioadă. Dacă zbura, avea asistență și așa mai departe. Și după aceea, durerea s-a mutat la încheieturile mâinii. Ea este tot timpul în durere și acum este în durere. Ce spun doctorii, și am vorbit cu șeful departamentului de oncologie din Scoția care se ocupă de cazul ei, pentru că noi avem nevoie de o țintă, de un scop. Încotro ne îndreptăm. Eu am nevoie de speranță. Unde văd lumină la capătul tunelului? Și am vorbit cu doctorul și am zis, în contextul nostru, care e lumina la capătul tunelului? La ce ne așteptăm? Am nevoie ca să am speranță, încotro mă îndrept. Și spune așa, de obicei, după ce imunoterapia ca tratament se termină, durează 1 an de zile până se reface. Lucrează în trup. Ideea de imunoterapie este ca să prevină ca cancerul să revină înapoi într-un timp foarte scurt. Și i-am zis, păi dacă revine pe piele, îl scoatem afară din nou. Și asta este. Și doctorul a spus, da, dacă revine pe piele, dar s-ar putea să revină în locul unde noi nu putem să atingem. Și noi nu știm. Ei, și acum, 1 an de când a terminat tratamentul, deci a fost undeva la sfârșitul lui iulie, începutul lui august anul trecut și 1 an va fi sfârșitul lui iulie, începutul lui august anul ăsta. Deci asta este lumina la capătul tunelului, în care imunoterapia lucrează în corp, își face de cap, își face treaba, ea are durere în corp constant și acum, e pe morfină, tot felul de chestii contra durerii și așa mai departe. Și azi dimineața e mai greu, până ajunge pe după masă se simte mult mai bine. Dar dimineața, în fiecare dimineață, câteodată se trezește dimineața și plânge. O iau în brațe, ne rugăm, mă rog pentru ea, ne rugăm împreună, ca Dumnezeu să dea putere astăzi să treacă prin durere. Nu mâine, astăzi. Ajunge zile în cazul ei. Eu nu am capacitate emoțională să procesez mâine, să procesez poimine, să procesez anul viitor, să procesez restul vieții. Nu. De aceea Evanghelistul spune că ajunge zile în cazul ei. Tu, eu nu suntem făcuți, nu avem capacitatea emoțională să procesăm restul vieții. Nu poți. Decât astăzi. Și ne rugăm astăzi, Doamne, dă.
Astăzi, Doamne, mâine se va îngriji de ea însăși. Dar astăzi dă-ne putere. Astăzi ia durerea. Astăzi ajută-mă să trec prin astăzi. Și ne uităm și sperăm și credem în Dumnezeu că sfârșitul lui iulie, începutul lui august va fi fantastic și va reveni la ceea ce a fost înainte. Acum, ceea ce am învățat este cu tratamentul ăsta, tratamentul este și terapia este tranzacțională. Primești ani de viață, dar pierzi chestii. Nu știi ce pierzi. Și pierzi din sănătate. Ceva tranzacționezi. Dar noi nu știm ce. De exemplu, pentru steroizi. Deci steroizii, ia steroizi acum 8 mg pe zi. Dar mai ia încă 3 medicamente ca să facă față la efectele negative a steroizilor. Deci steroidul ce face? Maschează durerea din corpul ei. Ca asta face imunoterapia. Îți bușește tot sistemul imunitar. Și mai am 3 medicamente ca să facă față efectelor negative a steroizilor. Și așa mai departe. Deci, viața nu-i simplă. Viața e mai complicată decât credem noi. Când suntem tineri, suntem invincibili, pentru că ai spus o chestie interesantă. Poate n-ai primit o mașină, poate n-ai primit o casă. Dar putem să ne rugăm pentru sănătate. Dacă n-ai sănătate, nu te poți bucura nici de mașină, nici de casă, nici de vacanță, nici de nimica. Dacă n-ai sănătate în trup, să te bucuri de mâncare, de care o vrei în fiecare zi, să te bucuri de mâncare. Să te bucuri de un film, de o băutură, să te bucuri de viață. Sănătatea îți dă șansa să te bucuri de viață, să te bucuri de soț, să te bucuri de soție, îți dă șansa să te bucuri de copii, de nepoți, sănătate. Mă rog lui Dumnezeu pentru sănătate. Restul, sănătate și înțelepciune. Vreau să vă spun, până trec la predică, celor pentru care s-a rugat fratele păstor, nu e aici, nu? Dar vă spun vouă tuturor și spuneți voi după ce am... Cel mai bun lucru și cea mai bună investiție pe care noi putem să o facem în noi, ca să fim lideri sau ca să conducem pe alții, este ăsta. Să citim Biblia și să ne rugăm în fiecare zi. Cuvântul lui Dumnezeu și rugăciune. Pentru că nu există înțelepciune în afara lui Hristos. Nu. Noi conducem prin exemplu personal. Eu nu conduc prin predici, eu nu conduc prin slogane ca și pastor, noi conducem prin exemplu personal. Acolo ești. Citirea Bibliei, nici eu nu știu că sunt multe chestii în Biblie pe care nu le știu și citesc Biblia de 40 de ani. Dar un lucru să afli este citindu-l în fiecare zi și să te rogi. Și pentru că oamenii, copiii, tinerii se uită la ce faci tu, nu la ce știi tu. Cum îți trăiești viața. Ăsta este cel mai important lucru. Cum ne trăim viața. Și asta învăț citind Biblia și rugându-mă în fiecare zi. 80% din biserică de aici nu citesc Biblia și se roagă în fiecare zi. 80% dintre noi este statistică. Americanii au făcut-o pe șalonul evanghelic. Pentru evanghelici, 80% nu se roagă în fiecare zi și citesc Biblia. Dintre noi. Ne rugăm și citim Biblia de 2 ori pe săptămână, de 2 ori, 3, 4, 5 ori pe lună. Unii dintre noi rămânem cu doar ceea ce se întâmplă în biserică în timpul săptămânii, nimica. Nu există înțelepciune în afară lui Hristos. Și nu vorbesc de înțelepciune oarecare, nu vorbesc de cunoștință acum, înțelepciune care duce la viață. Că până la urma urmei, ceea ce tu și eu vreau este să am viață. Să am viață și viață din belșug. Eu asta vreau până la urma urmei. Noi nu știm cum să definim, nu știm cum să procesăm, nu știm cum să digerăm toată chestia asta. Dar până la urma urmei, ce vrei tu și eu este să avem viață. Și noi nu știm ce este viață. Numai că viața în afară de Hristos nu e viață, e moarte.
Noi înțelegem viața prin a ne satisface propriile noastre pofte. Noi așa înțelegem, pentru că procesăm sentimental, emoțional și fizic. Atingând, mâncând și noi credem că avem viață dându-ne nouă tot ce vrem noi. Noi asta credem, nu? Că avem viață. Să trăim o viață hedonistă, adică a plăcerilor. Dă ce simți tu. Biblia spune că acest lucru duce la moarte. Când eu îmi dau doar mie tot ce vreau eu, acest lucru duce la moarte. În afara lui Hristos nu există viață decât moarte. În Hristos există înțelepciune care duce la viață. Și până la urmă viață veșnică. Noi asta vrem, să trăim. Oamenii și tinerii se aruncă în droguri și stupefiante și tot felul de înlocuitori de viață. De ce? Pentru că se uită în jur și lucrurile sunt triste și nu mai au scop, nu au sens și nu au pentru ce trăi. În afara lui Hristos nu există scop, nu există sens. În Hristos există scop și sens și acum trecem la 1 Corinteni 15. În Hristos există scop și sens. Unu Corinteni 15, versetul 13. Dacă nu este o înviere a morților, nici Hristos n-a înviat. Și dacă n-a înviat Hristos, atunci propovăduirea noastră este zadarnică și zadarnică este și credința voastră. Ba încă noi suntem descoperiți și ca martori mincinoși ai lui Dumnezeu, fiindcă am mărturisit despre Dumnezeu că El a înviat pe Hristos când nu l-a înviat, dacă este adevărat că morții nu înviază. Am rugat pe fratele păstor să roage biserica să citească 1 Corinteni 15 ieri. A ajuns cineva să citească 1 Corinteni 15. 1, 2, 3 persoane. Deci vorbesc cu 3 persoane. E ok? 4, 5. Vă rog frumos când mergeți acasă, astăzi să citiți 1 Corinteni 15. Vreau să ne gândim la acest capitol ca și la cea mai mare lucrare a Apostolului Pavel de apologetică a învierii sau de apărare a învierii din Scriptură. Săptămâna asta, zilele astea, când am studiat aici, am aflat lucruri cu care și eu mă confrunt. Am aflat lucruri noi. Pentru că am făcut un deep search, am făcut o cercetare adâncă a capitolului 15. Și am văzut că de-a lungul anilor, în 2011, deci acum vreo 14 ani, am pus aici la versetul 29 un semn întrebării. O să ajungem la el. Deci mi-am adus și Biblia, efectiv Biblia fizică, nu doar pe iPad, ca să o am aici, pentru că asta o citesc. Și de-a lungul anilor am tot felul de semne și semne de întrebare și așa mai departe, pentru că călătoria, pentru că viața mea cu Hristos este o călătorie, este o aventură. Și în călătoria aceasta tot timpul am întrebări. Afli ceva și pe lângă ce afli mai ai încă 2 întrebări pe lângă acel lucru pe care îl afli. Și tot timpul. Și este o călătorie, o aventură, dar este o aventură și o dezvoltare o progresivă, să zic așa. Ținta este acolo. El este ținta și în Hristos este ținta și înspre El mă îndrept. De ce scrie Pavel ce scrie? Pentru că dacă citiți 1 Corinteni, o să aflați că biserica din Corint este o biserică interesantă, că pe de o parte este plină de daruri spirituale. În capitolul 12 vorbește despre darurile Duhului Sfânt, capitolul 13 vorbește despre dragoste, capitolul 14 vorbește despre modul în care darurile funcționează în biserică. Unii credeau, de pildă, că vorbirea în limbi era mult mai de preț decât prorocia. Capitolul 14. Și toată lumea vorbea în limbi. Și Pavel le explică, oameni, o secundă. N-are rost să vorbiți ceea ce oamenii nu înțeleg. Prorocia este mai de preț pentru că oamenii înțeleg ce spui.
Vorbește în limbi când ești de unul singur, când te rogi de unul singur, când ești în privat, dar e mai de dacă vorbești în public în limbi, interpretează, ca să știe toată lumea despre ce vorbești. Deci dacă ai darul vorbind în limbi și vorbești în public și nu interpretezi, nu mai vorbi în public. Vorbește în privat. Nu? Dar prorocia e mai de preț pentru că încurajează trupul lui Hristos. Și Pavel dezvoltă foarte frumos lucrurile astea. Și capitolul 15. Parcă nu are nicio legătură cu restul, dar are legătură. Pentru că biserica din Corint, pe de o parte, este plină de daruri spirituale și pe de altă parte este foarte imatură și confuză. Ciudat, nu-i așa? Și Pavel scrie 1 Corinteni când e în Efes, posibil, undeva pe la jumatea primului secol, anul 55. Cam așa. El în Efes le scrie corintenilor. De ce le scrie corintenilor? Pentru că ăștia se confruntau cu anumite lucruri. Ce se întâmplă? Când oamenii vin la Hristos, ei vin cu bagaje culturale. Și s-au întors la Hristos cu o idee filozofică pe care noi astăzi o numim dualism. S-au întors la Hristos cu ideea asta că trupul nu este important. Doar spiritul e important sau sufletul e important. Și noi gândim, de exemplu, eu gândeam și gândeam și acum mai gândesc și mă gândeam că atunci când Dumnezeu ne mântuiește sufletul. Și ceea ce vine de la Dumnezeu se duce la Dumnezeu și ceea ce vine din pământ se duce în pământ. 1 Corinteni 15. Problema este că nu e așa. Și asta vine să combată Pavel și vorbește pe tema asta. Și le spune, nu că corintenii nu credeau într-o oarecare viață viitoare. Nu. Problema lor era că nu credeau în învierea în trup. Învierea în trup. În trup. Și Pavel vine și combate ideea asta. Că dacă Hristos n-a înviat în trup, atunci nu a murit în trup, păcatele noastre nu sunt iertate, noi nu avem înviere cu El, că noi suntem în trup. Ideea asta este preluată vreo 40 de ani mai târziu de Ioan. Dacă citiți nu Evanghelia, dar epistolele. Epistolele Ioan 1, 2 și 3 sunt scrise în Efes, Ioan, iară petrece timp acolo, numai că prin anul 85, 90, 95, pe acolo, la sfârșitul secolului. Deci 35-40 de ani mai târziu. Și combate această idee. Și el, numai că pe vremea lui, dualismul era puțin mai avansat, se numea docetism. Puteți să verificați chestia asta acasă. Și eu am învățat lucrurile astea în timp ce mă pregăteam pentru astăzi, da? Și Ioan spune în 1 Ioan, fiți atenți, 1 Ioan 4 cu 2. Duhul lui Dumnezeu să-L cunoașteți după aceasta. Orice duh care mărturisește că Iisus Hristos a venit în trup este de la Dumnezeu. De multe ori citim pasajul ăsta și nu avem idee despre ce vorba. Și orice duh care nu mărturisește pe Iisus nu este de la Dumnezeu, ci este Duhul lui Antichrist, de a cărui venire ați auzit el care este în lume acum. Și în 2 Ioan, iară menționează Ioan, în 2 Ioan este doar un singur capitol, versetul 7, căci în lume s-au răspândit mulți amăgitori care nu mărturisesc că Iisus Hristos vine în trup. Iată amăgitorul, iată Anticristul. În contextul lui Ioan, Anticristul era omul, persoana, duhul vremii care mărturisea că Hristos n-a venit în trup. Hristos nu s-a născut în trup, Hristos n-a suferit în trup și ăsta este docetismul. El a arătat ca om, dar nu era om. Era un fel de spirit, un fel de duh, de fantomă. Asta era ideea. Și dacă el nu s-a născut în trup, Ioan 1 cu 14, asta este Evanghelia lui Ioan. Hristos a venit în trup, Logosul s-a făcut trup și a locuit printre noi pentru o vreme și ne-a arătat cum este să trăiești în ascultare de Dumnezeu aici jos pe pământ.
Hristos a venit în trup, a suferit în trup, a fost răstignit în trup, a murit și a fost îngropat în trup și a înviat în trup. Asta este ce Pavel vrea să spună. Orice altcineva care spune diferit este anticristul sau împotriva lui Hristos. Sau împotriva Duhului lui Dumnezeu, sau împotriva ceea ce Dumnezeu vrea să comunice. De ce? Pentru că dacă Hristos nu a înviat, nu a murit în trup și nu a înviat în trup, nu există, creștinismul este fals. Asta este ideea centrală a capitolului 15. Dacă Hristos n-a înviat în trup, creștinismul este fals. Suntem vai de capul nostru. Ceea ce facem noi aici, acum, n-are niciun rost. Și dacă Hristos a înviat, totul are sens. Asta este ideea și cu asta lucrează Pavel. Și mai este un lucru pe care vreau să vi spun de la început și mai revin la el. În creștinism, deci ceea ce spunea dualismul, de exemplu, și filozofiile, este o filozofie platonică. Și am găsit ideea asta că trupul nu este important, este inferior spiritului sau sufletului. Am găsit-o și la egipteni în citirile mele pe undeva. Egiptenii aveau aceeași gândire că trupul este închisoarea sufletului. Și la moarte trupul scapă din închisoare sau evadează. Sufletul scapă din închisoare și evadează. În creștinism, lucrurile sunt puțin diferite. Nu puțin. Creștinismul nu promite scăparea din trup, ci glorificarea lui. Știți ceva? Trebuie să vă duc. În Luca 24, la sfârșit. Trebuie să vă duc, pentru că noi acum 2 săptămâni am sărbătorit învierea. Și sunt sigur că ați citit Evangheliile la sfârșit. Trebuie să vă citesc Luca 24. Numai o secundă. Sper să fiu aici undeva. Mi-a făcut semn. Uitați aici. Iisus îi arată celor 11. Luca 24, 36. Pe când vorbeau ei astfel, însuși Iisus a stătut în mijlocul lor și le-a zis, pace vouă. Deci asta este după înviere, da? Plini de frică și de spaime, ei credeau că văd un duh. Dar el le-a zis, pentru ce sunteți tulburați și de ce vi se ridică astfel de gânduri în inimă? Uitați-vă la mâinile și picioarele mele, eu sunt. Pipăiți-mă și vedeți, un duh n-are nici carne, nici oase, cum vedeți că am eu. Și după ce a zis aceste vorbe, le-a arătat mâinile și picioarele sale. Deci, un duh n-are nici carne, nici oase. Nu era duh, nu era fantomă, nu era nălucă. Și din cauza că ei nu credeau și erau mirați, și în bucuria lor, Iisus le-a zis, aveți ceva de mâncare? Foarte interesant. Trupul lui Hristos avea niște proprietăți extraordinare. Și i-au dat o bucată de pește și un fagure de miere. El a luat și a mâncat înaintea lor. Apoi le-a zis, iată ce vă spuneam când eram cu voi, că trebuie să se împlinească tot ce este scris despre mine. În legea lui Moise, în proroci și în psalmi. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. Wow! Și le-a zis, așa este scris și așa trebuia să pătimească Hristos și să învieze a treia zi din morți. Și să se propovăduiască tuturor neamurilor în numele Lui pocăința și iertarea păcatelor începând din Ierusalim. Voi sunteți martori ai acestor lucruri. Voi sunteți martori ai acestor lucruri și după aia se înalță la cer. Deci Hristos nu este doar un duh, o nălucă, o fantomă, o hologramă. Nu? Are trup, mănâncă și apare în mijlocul lor
și dispare din mijlocul lor. Parcă vedem un film de science fiction, nu? Un alt lucru, vă duceți la începutul Faptelor Apostolilor, în capitolul 1, versetul 3, și spune, Luca, pentru că Luca scrie Faptele Apostolilor, spune că în 40 de zile după înviere, Hristos s-a arătat ucenicilor și altora și îi învăța lucruri din Scriptură și le spunea lucruri. 40 de zile! Wow! Ce trup a avut Hristos? Glorificat, transformat de slavă. Și spune Ioan că atunci când le vom vedea pe El, haideți să revenim la 1 Corinteni 15. Îmi place procesul de gândire al Apostolului Pavel. Începe și le spune, de la versetul 1 la cât la 11. Vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o, în care ați rămas și prin care sunteți mântuiți, dacă o țineți tot așa. Dacă o țineți tot așa. Evanghelia care ați primit-o, pe care eu v-am propovăduit-o, am primit-o și eu, dacă țineți tot așa, veți fi mântuiți. Astfel, degeaba ați crezut. Foarte interesant acest pașaj. Nu vreau să mă... Sunt unii care cred că odată mântuit, întotdeauna mântuit. Nu știu. Versetul ăsta îmi spune că dacă o țineți tot așa cu Scriptura, dacă o luați pe arătură, s-ar putea să vă pierd. Mi și frică să spun. Că nu sunt eu ăla care mântuiește. Degeaba ați crezut. Degeaba ați crezut. Wow! Petru spune, cu temere și cu tremur, lucrați la mântuirea voastră. De aceea este important să citim Cuvântul lui Dumnezeu. Cu temere și cu tremur să lucrăm la mântuirea noastră. Și mai este un lucru. Efeseni 2, 8 și 9 spune că și prin har ați fost mântuiți prin credință și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. De ce este darul lui Dumnezeu? Nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. În prezența lui Dumnezeu nimeni nu se laudă. Totul este despre Hristos. Prin Hristos, pentru Hristos și despre Hristos. Nimeni nu se laudă. De aceea mântuirea este dar nemeritat. Hristos a câștigat împăcarea mea și a ta cu Tatăl la cruce. Ca nimeni să nu se laude. Nimeni nu spune că, Doamne, eu am dat la biserică, eu am făcut, eu am slujit. Doamne, prin mine s-au întors milioane. Doamne, Tu știi că eu am hrănit săracii și văduvele. Și... Ceea ce facem noi, slujirea noastră lui Hristos, curge din dragostea noastră față de El. Hristos este în capul piramidei, El este ținta, El este piatra din capul unghiului, El este în vârf. Și sub El totul se ordonează. Totul vine în ordine. Dacă nu El în capul piramidei și sunt eu, ego-ul meu, totul de sub este haos. Pentru că eu îmi fac mie pe plac în loc să-i fac pe plac lui Hristos. Și când îmi fac mie pe plac este idolatrie. Noi toți suntem vinovați de idolatrie. Când ne facem nou pe plac. Ideea este ca să nu mai fim idolatrii, să găsim mai multă bucurie în a-L iubi pe Hristos și în Hristos decât găsim bucurie în orice altceva. Ce spun nu sunt lucruri simple. Dar noi într-acolo țintim, avem nevoie de o țintă, pentru că dacă nu avem o țintă, ne pierdem. Dacă nu avem o țintă, ne pierdem. Și ținta este Hristos. Să fiu mai mult ca și Hristos. Nu să fiu cea mai bună versiune a mea. Nu. O auzim, asta e când mergi la sală.
Când tragi la fiare, când eu știu, te pregătești pentru un concurs, când ești cea mai bună versiune a ta, ai pachete 6, ai mușchi, eu știu, ești în dietă, slăbești, nu știu ce scopuri ai în domeniul ăla. În sensul ăla devii cea mai bună versiune a ta, că n-ai mai fost așa niciodată. Dar în viața și la scară macro, nu la micro, la scară macro, ținta este Hristos și eu trebuie să fiu mai mult ca și Hristos și mai puțin ca mine. Adică asta implică moarte. Un lucru pe care eu nu vreau să-l fac deloc. Să mor față de mine și să trăiesc față de Hristos. Noi nu vrem asta. Este un lucru foarte greu. Mă lupt cu chestia asta în fiecare zi. Wendy poate să vă spun acest lucru, că trăiește cu mine tot timpul. V-am învățat înainte de toate, așa cum am primit și eu, că Hristos a murit pentru păcatele noastre după Scripturi. A fost îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și că s-a arătat lui Chifa, apoi celor 12. După aceea s-a arătat la peste 500 de frați deodată, dintre care cei mai mulți sunt încă în viață, iar unii au adormit. În urmă s-a arătat și lui Iacov, apoi tuturor apostolilor. Ce spune Pavel aici? Începe foarte frumos. Credința noastră nu se bazează pe o filozofie, pe o idee. Nu, se bazează pe ceea ce s-a întâmplat. Se bazează pe istorie, pe un fapt istoric. Hristos a înviat în trup. Cum? De unde știi? Păi, ucenicii l-au văzut și mai sunt încă 500 care l-au văzut și unii dintre ei încă sunt în viață. Du-te și întreabă-i, parcă spune. Că asta spune Pavel, du-te și întreabă-i. Deci, învierea lui Hristos în trup este un fapt verificabil. Noi nu ne bazăm pe sentimente. Nu. Pe istorie, pe ceea ce s-a întâmplat cu adevărat. Dacă citiți în capitolul 2, în Faptele Apostolilor, se alege un alt apostol în locul lui Iuda. Și îl aleg pe Matia. Sau Matias. Și unul dintre lucrurile sau pe criteriul pe care l-au aplicat este ca să fi fost cu ei de la începutul botezului lui Hristos. Dacă citiți, să fi fost cu ei, cu ucenicii, să fi fost cu ei și cu Hristos de la început, de la botezul lui Hristos până la înviere și înălțare. De ce? Ca să poată să fie martori oculari a tot ceea ce s-a întâmplat. Este foarte interesant. Este foarte interesant. Că nimeni nu moare pentru o minciună. Toți apostolii aproape, după câte știm și avem informații, au murit martiri. Nimeni nu moare pentru o minciună. Nimeni nu moare pentru o minciună. Apostolii au fost învinuiți. Au furat trupul lui Hristos. Dacă era așa, credeți că unul dintre ei muria pentru adevărul acesta? Că Hristos a înviat și s-a înălțat și s-a la dreapta Tatălui? Nimeni. Nimeni nu moare pentru o minciună. Nimeni nu-și dă viața așa de dragul unei minciuni să susțină o minciună. Ți-ai dat viața pentru o minciună? Și totuși ei au dus credința în Hristos până la capăt. Și când zic capăt, cu prețul vieții. Noi nu ne jucăm de biserică. Noi nu ne jucăm. Asta nu e o joacă. Nu este un stil de viață că n-ai chef să trăiești alt stil de viață. Este singurul stil de viață care dă adevărata viață. Și care aduce viața veșnică. Deci, credința noastră este bazată pe fapte. Pe lucruri care s-au întâmplat, pe istorie. Mergem mai departe și ce este interesant, atunci când oamenii cred că trupul este, că asta Pavel confruntă, dualismul. Sufletul, noi doar suntem în viață
la nivel de suflet, de spirit. Nu cu trupul, să zicem. Și trupul, dacă trupul nu contează și trupul este rău, este inferior sufletului, ca să spune dualismul, și este rău. De aici au izvorât două idei opuse. Ascetismul, dacă trupul este rău, trebuie să ținem sub control și să fim duri cu el. Și partea opusă este imoralitatea sexuală, imoralitatea de orice fel. Dacă trupul nu contează, facem ce vrem noi, frate. Că oricum, sufletul e mântuit, trupul nu contează. Și Biblia nu spune asta. Ceea ce face Hristos, eu nu mă duc cu textul, eu mă duc, dați-mi voie să vorbesc și mă duc cu Duhul Domnului, cu cum vorbește mine. Ceea ce face Hristos se răscumpără și trupul și sufletul. Fantastic. Fantastic. Trup de glorie. Trup transformat. În timp ce vorbesc cu dumneavoastră, mi-e și greu să procesez. Deci eu spun cuvinte, dar mi-e greu să procesez. Înțelegeți ce vreau să zic? Deci dacă nu există învierea morților, atunci tot ce facem noi este degeaba. Am citit pasajele. Dar, versetul 20, acum Hristos a înviat din morți, primul dintre cei adormiți. Primul dintre cei adormiți. Hristos a înviat din morți. Căci moartea a venit prin om, tot prin om a venit și învierea morților. Și după cum toți mor în Adam, tot așa toți vor învia în Hristos. Dar fiecare la rândul cetei lui, Hristos este cel dintâi rod, apoi la venirea lui, cei ce sunt al lui Hristos. În urmă va veni sfârșitul, când El va da împărăția în mâinile lui Dumnezeu, Tatăl, după ce va fi nimicit orice domnie, orice stăpânire și orice putere. Deci dacă Hristos a înviat, atunci și noi vom învia cu El. Ce este interesant este, și menționează aici că moartea a venit prin om, adică prin Adam, și tot așa, toți cei care mor în Adam, toți vor învia în Hristos. Are de face cu identitatea noastră. Un lucru foarte important. Pentru că noi, identitatea noastră, noi facem ceea ce suntem. Comportamentul nostru este afectat de identitatea noastră. Acum suntem după chipul lui Adam și murim în Adam. De ce? Pentru că toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. De la Adam încoace toți mor. Au murit față de Dumnezeu din punct de vedere spiritual și au început să moară fizic din cauza păcatului. Pentru că păcatul este o despărțire între noi și Dumnezeu. Hristos a venit să ne împace cu Dumnezeu, da? Și vom învia în Hristos altă identitate. Vom învia în Hristos altă identitate. La rândul cetei Lui. Aici putem să citim. Am citit săptămâna asta, am terminat Apocalipsa. N-am citit Apocalipsa de ceva vreme. Mi-a fost greu să mă apropii de ea, pentru că Apocalipsa pentru mine a fost interesantă. Îmi plăcea la început primele capitole și după aia intra în tot felul de tot e speculație dacă intri la interpretări. Pentru că noi nu știm. Da? Și n-am citit-o de multă vreme, pentru că eu sunt tip pragmatic și îmi place să învăț lucruri care mă ajută acum. Numai că Apocalipsa am învățat ultima săptămână, nu mai ce am terminat acum, cred că luni, marți, miercuri. Am citit-o în câteva zile, care poți să citești într-o oră, probabil, dacă te pui sau ceva, dar am citit-o în câteva zile și Apocalipsa este foarte mult despre prezent. Nu doar despre viitor. Și vorbește în capitolul 20, dacă citiți, cine vor fi cei care vor învia prima dată? Cei care au fost murit martiri pentru Hristos. Ăia vor învia prima dată, va fi prima înviere. Și vor domni cu Hristos 1000 de ani.
diavolul în timpul ăsta este ținut prizonier, este în adâncuri, aruncat în adâncuri pentru 1000 de ani și la a doua înviere vor fi înviați toți. Nu trebuie să ai o diplomă în teologie, doar să citești și Duhul lui Dumnezeu te va lumina. Și lucrurile se explică pe ele însele de multe ori. Și la a doua înviere toți vor fi înviați. Spune că marea își vor da morții, pământul își vor da morții, toți vor fi înviați pentru ce? Pentru judecată. Și cei care vor fi scriși în cartea vieții vor fi cu Hristos acolo unde este Hristos și cei care nu sunt în cartea vieții vor merge în lacul de foc. Lucrurile sunt simple oarecum. Este multă durere să ajungem acolo. Și asta spune și după aceea spune că moartea va fi aruncată în lacul cu foc. Moartea, deci nu va mai fi moarte. Moartea va fi învinsă. Wow, deci nici nu vine să... Deci mi-e și greu să procesez. Mi-e și greu să procesez. Deci așa cum a venit moartea prin Adam, viața și învierea vine prin Hristos. Și având gândirea asta ne ajută să ne trăim viața acum. Ne trăim viața în lumina veșniciei. Este important cum o trăim. Contează cum trăim acum. Versetul 29. Altfel ce vor face cei? Și punctează. Și Pavel spune că stați să vă citesc versetul 29, că aici am un semn de întrebare. Ce mi-a dat mie la sistem pentru câțiva ani. E ora 12? Wow! Haideți să mă apropii de sfârșit. Altfel, ce ar face cei ce botează pentru cei ce se botează pentru cei morți? Dacă nu înviază morții nici de cum, de ce se mai botează ei pentru cei morți? Și de ce suntem noi în primejdie în orice clipă? În fiecare zi eu sunt în primejdie de moarte, atât este de adevărat lucrul acesta. Versetul 32. Dacă vorbind în felul oamenilor, m-am luptat cu fiarele din Efes. Care mi este folosul? Dacă nu înviază morții, atunci să mâncăm, să bem, că mâine vom muri. Îmi place progresia lui. Deci, de ce suferim toate lucrurile astea? De ce unii se botează pentru cei morți? Am avut discuții cu o grămadă de oameni pe tema asta. Am făcut câteva studii recent și am găsit ceva care merită menționat. Se pare că era o practică în biserica din Corint și între ei, în comunitate, în care unii oameni se botezau pentru cei morți care au murit necredincioși sau nebotezați. Pavel menționează chestia asta din punct de vedere retoric. Nu menționează că susține ideea, nu o promovează ca idee, nici nu o dezvoltă, nici nu o explică, pentru că nu e importantă pentru Pavel. Asta este cea mai bună explicație pe care am găsit-o. Dacă era o doctrină importantă pentru biserică, Pavel o dezbătea altundeva și o explica. Nu există. Deci este ceva, o practică ce o făceau, nu e importantă, nu o promovează pentru că nu e importantă, și a și trecut. Nici nu cred că se mai face chestia asta. Eu n-am auzit să se facă în prezent. Poate se face pe undeva. Se face? Da. Unde? În Iași este o singură biserică unde botează copiii abortați. Ok. Cu numele de Ioana. Ok. Deci în ce context? În biserică ortodoxă? În biserică? Da. Ok. Deci în context... Ok. Deci se practică anumite lucruri, da? Bună, rele, nu știu. Pavel a menționat-o, nu spune mai mult nimic despre ea, înseamnă că nu e importantă, nu o dezbate altundeva. Și a lăsat-o acolo. Pentru mine e îndeajuns. Nu este importantă, nu e o doctrină meritată, care merită practică, deci că nu mai auzi în scrierile lui. Da? Și merge mai departe. Și atunci, de ce toate lucrurile astea? De ce eu sufăr prigoană și durere și de ce dacă nu e adevărat? Foarte important, nu? Și atunci le explică cum vor învia morții. Și deja am vorbit puțin cum vor învia. Și îmi place ideea pe care el o menționează și imaginea genială a sămânței. A sămânței. Spune așa, nebun ce ești. Că ideea este normală și întrebarea este bună, dar
Cum înviază morții și cu ce trup se vor întoarce? Nu te întreb la chestia asta, nu? Ne-am întrebat toți. Nu? Cum vom învia? Cu ce trup? Deja am zis. Trup de glorie, trup de slavă. Trup de slavă, da? Dar îmi place imaginea genială pe care Pavel o folosește. Sămânța. Sămânța este îngropată, moare, devine altceva. Ce este vechi, ce este dinainte, ce este pământesc, ce este slab, ce putrezește, moare, se duce. Și putrezirea devine neputrezire, slăbiciunea devine putere, rușinea devine slavă, natural devine spiritual. Ideea este că nu dispare, se transformă. O să termin în câteva minute. Noi ne transformăm. Până acum am purtat chipul lui Adam, după aceea la înviere vom purta chipul lui Hristos. 1 Ioan 3:2, prea iubiților, acum suntem copiii lui Dumnezeu și ce vom fi n-a fost arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi asemenea Lui. Pentru că îl vom vedea așa cum este. Deci nu doar sufletul meu este salvat, Dumnezeu răscumpără întreaga mea existență. El a venit să mă răscumpere. Ne răscumpără întreaga existență. Creștinismul nu promite scăparea de trup, ci glorificarea Lui. Dumnezeu nu abandonează materia, o răscumpără. O răscumpără, da? Și vreau să mă apropii de sfârșit. Și marea taină pe care Pavel o menționează. Noi nu toți vom muri, dar toți vom fi schimbați într-o clipă. Versetul 50 la 57. Moartea a fost înghițită de biruință. Pentru cei credincioși, moartea nu mai este finalul. Pentru cel credincios, moartea este o ușă, o trecere între ce va fi. Și concluzia, versetul 58, una dintre cele mai puternice concluzii și încheieri din Noul Testament. Fiți tari, neclintiți, sporind în lucrarea Domnului. De ce? Pentru că ostenarea voastră nu este zadarnică. Învierea nu îmi transformă sau nu afectează doar viitorul meu, ci și prezentul meu, cum trăiesc astăzi. Sporind întotdeauna din lucrul Domnului. Îl slujesc pe El pentru ce a făcut pentru mine. Nu merită nimic altceva de făcut. Amin? Deci, eu mă uit cu speranță la momentul morții, pentru că moartea este trecere. Ce este trecător trebuie să moară, să putrezească ca ceea ce este veșnic să învie. Și când vom învia, vom fi ca El, ca și Hristos. Și asta mă ajută să trăiesc viața astăzi. Îmi dă speranță când sunt în boală. Azi dimineață m-am rugat o chestie, înainte să vin aici. Și am zis, Doamne, Tu ești totul în toți și dacă Te am pe Tine, am tot. Fraza asta are sens doar, deci când Te am pe Tine, am tot. Când Te am pe Tine în viață, am tot. Chiar dacă sunt bolnav, chiar dacă sunt sănătos. Dacă sunt bolnav și mor, Te am pe Tine. Și spun ca și Pavel, fie că trăiesc, fie că mor. Dacă trăiesc, trăiesc pentru Hristos. Dacă mor, este un câștig. Deci noi nu vedem moartea ca un câștig. Dar dacă ochii noștri sunt pironiți pe viitor, atunci când spun, când te-am pe Tine, am totul și dacă trăiesc și dacă mor. Moartea cu El este un câștig. Și mai este un lucru, o boală, suferință, greutăți, ne va schimba paradigma, modul, perspectiva, modul în care noi privim lucrurile. Imediat. Tată din cer, suntem în prezența Ta. Îți mulțumim pentru cuvântul Tău, Tată.
dă-ne o dragoste deosebită, ce n-am mai avut-o până acum pentru cuvântul Tău, Doamne. Cuvântul Tău care este viu și lucrător, care ne dă viață. Nu numai, Doamne, ne luminează calea, ne dă direcție, Doamne. Știm încotro să ne îndreptăm, Doamne, ne dă scop și sens, Doamne. Ajută-ne să devenim studenți ai cuvântului Tău, să-L citim în fiecare zi, Doamne, să ne hrănim cu El, precum ne hrănim trupul cu mâncare, să ne hrănim Duhul cu cuvântul Tău, Tată din ceruri. Ca să fim oameni plini de sens, plini de speranță, plini de direcție, plini de prezent și viitor, Tată. În numele lui Iisus Hristos, mă rog, Doamne, pentru Biserica Exodus, Doamne, ca Tu să faci o lucrare ce nu mi-a făcut-o până acum în mijlocul acestei biserici, Tată din cerul. Ca cuvântul Tău să încolțească în inima fiecăruia, să înflorească și să transforme. Și în timp ce biserica este transformată, comunitatea să fie transformată. Și în timp ce comunitatea este transformată, orașul Gătaia să fie transformat pentru slava și gloria numelui Tău. În numele Iisus Hristos, mă rog, și biserica spune Amin, amin. Ce scuze dacă v-am ținut prea mult. Asta e. Mulțumim, Sava. Mulțumim de osteniala ta. Bine, Wendy, fii binecuvântată. Ne rugăm în continuare pe